Ai 12 ani și vrei să joci altceva decât Metin 2? Vrei să vezi un copac plutitor? Crezi că ești creativ? Atunci, păi bună ziua oameni buni și bine ați venit la primul din 5 episoade de Minecraft. Evident că de Minecraft, deoarece avem un titlu ironic de mare în centrul ecranului care ne sugerează acest lucru. Adevărul este că deja s-a văzut tot despre jocul acesta, harta, locurile, poveștile plus miliardul de videouri deja făcute. Deci, o să încerc să joc acest joc puțin altfel. Față de normalitate, bineînțeles. Mi s-a generat o hartă total random, iar regula jocului ar fi destul de simplă în principiu, aduni resurse și supraviețuiești cât mai mult, gen vreo 4-5 zile, după care dai Alt F4, use install și îți trăiești viața mai departe. Să începem prin... ne gândim puțin ce în jurul nostru. Avem o grămadă de oi, ce ar putea fi asta, lână, carne și satisfacția de a omorâ un animal nevinovat care nu poate să-ți facă nimic. Da, din care se găsesc și așa infinite, deci nu e nicio problemă. După care avem lemn, pădure, munți, perfect, o oaie foarte aproape și care gândeam că trebuie să mă duc până acolo ca să le omor. Munte, și la oraș, ce bine, hai să sărim de fericire spre oraș. Două lucruri importante la orașe, dacă au turnătorie sau exact, Zmit, acest orășan se numește Zmit. Și este fierar. Foarte interesant, nu-i așa? Părerea mea despre NPC-urile acestea este că sunt playeri care au murit în realitate și caracterele lor plictisindu-se să aștepte au început să prindă viață în joc și să joace singure, construindu-și obeliscuri de-astea și așa mai departe. Animalele aici sunt într-adevăr libere, nu putem să ne plângem, dar hai să vedem ce este aici. Un cufăr. Un player normal ar deschide cufărul și s-ar uita în el să vadă ce este și să-și aleagă. Eu nu am să fac chestia asta, am să fiu haplea și iau cufărul cu tot ce este în el. Nici măcar nu o să mă uit, poate să fie și prostii, poate să fie și chestii folositoare. Și au fost chestii folositoare, într-adevăr. Avem 3 bucăți de fier, o șa, foarte rare și pe care, din câte știu, nu prea pot să o asamblez singur. Abia aștept să aud cine o să zică pe care, fiindcă n-am spus pe care, sau am spus, nici nu contează. 6 mere pe care o să le mâncăm la foame, cufărul, bineînțeles, și o bucată de aur. Aur! Ce bine! Să vedem, altceva, ce am mai putea să luăm de aici? Am putea să ne chinuim să luăm furnace-urile, cuptoarele acelea, am putea să omorâm, da, pe voi să vă omorâm. Am putea să ne mai uităm puțin în jur și să sperăm că mai găsim ceva bun. Este un deșert foarte aproape de noi. Hopa! Și un templu de deșert foarte aproape de noi. Jocul este aproape terminat. Mâncare din belșug. Am mai avea nevoie de ceva? Casă deja avem. Dar bineînțeles, aceasta este o casă normală. Pe o casă anormală ai vedea un porc că stă pe acoperiș. Cum e acolo, de exemplu. Cred că primul lucru mai interesant de făcut ar fi să vedem ce se poate face în templu. Wow, cu intrarea destupată, ce frumos! Este prea ușor deja. Nu e în regulă, este prea ușor. Ei bine, haideți să începem prin a ne gândi de unde să culegem lemn. Păi, decât să stăm să distrugem case pe care mai târziu o să le dăm foc, mai bine culegem de aici și o să avem suficient. Niciodată nu e suficient. Bineînțeles că niciodată nu e suficient. Cum ar putea să fie ceva suficient vreodată? 3, 4, 5, 6, 7 bucăți de lemn. Avem. Și mai avem nevoie, bineînțeles. Cât mai mult. O chestie amuzantă vis-a-vis de lemnul acesta, oricât de mult ai avea, niciodată nu e suficient.
Aceasta este una dintre realizările maxime ale jocului. Și care, bineînțeles, te bucură foarte mult când ești într-o peșteră pe undeva la mama dracu și mai ai nevoie de o torță, dar nu mai ai lemn să-ți mai faci. So, e ca un fel de trolling acesta. Ce o să avem nevoie mai întâi? Avem 3 bucăți de fier. Târnăcop. Clar târnăcop. Ne facem și o scobitoare pentru scrijit posibile amenințări. Și de ce nu? Nu, clar nu. Mai degrabă. O toporișcă din aceasta micuță. Ca să nu mai stăm să pierdem timpul. Oricum pierdem timpul jucându-ne jocul acesta, dar... Abia acum am primit achievement-ul de Getting Wood. Deci până acum dacă puteam să strâng tot lemn pe hartă și n-aș fi primit achievement-ul acela. Dar acum din cauza că l-am strâns cu o unealtă, subit s-a gândit și jocul să-mi dea... felicitări, ai găsit lemn. Din nou un fel de trolling. Cred că o să fim trolați foarte mult și abia aștept, nemaipomenit. Cum să nu-ți placă să fii trolat? Din nou și din nou și din nou. Mai avem timp să mergem la templu? Din fericire, nu. Din fericire, nu, dar mai avem timp să stricăm pe aici câteva chestii. Vino coace, oaie. Oaie, vino coace. Oaia neagră, perfectă. Oaia neagră va fi căpătui de pat. 2, 3, pac. Mai bine făceam sabie. Dar de ce să faci sabie când poți să faci târnăcop? Și mergând pe principiul acesta, de ce să faci târnăcop când poți să faci sabie? De ce să nu le faci pe toate? Păi din cauza că n-ai resurse. Din nou, un trolling. Uite ce fug. Au venit zombie, mă? Nu? Ce chestie? Credeam că nu puteți fugi așa de repede. Hello, vecine! Vezi că-ți iau și eu ușa. Nu te super, da? S-ar putea să vă mănânce zombie puțin, dar n-are nimic. Se mai întâmplă, știți cum e. Acum stai bine mersi în casa ta. O secundă mai târziu te omoară un zombie. De ce? Păi, de ce nu? Nu? Așa, asta o să fie aici primul loc. Bazei, ca să zic așa. Bazei din cauza că noi nu am făcut absolut nimic să facem, să construim chestia asta. Efectiv am venit și ne-am și am spus gata, aici stăm noi. Ieșiți afară, plecați, deci nu ne interesează de voi. Ce dracu. Oh, hello. Ieși afară. Aruncăm molozul, care nu avem nevoie. Mâncărică. Toată lumea se zbate în mod normal să facă rost de mâncare, doar ce se concentrează pe adunarea resurselor, dar asta este o prostie, când normal, logic, ar fi ca mai întâi să-ți cauți de mâncare, să-ți asiguri mâncare. Dar noi nu jucăm jocul acesta normal, tocmai de aceea avem casele deja construite și nu trebuie decât să ne luăm de mâncare. Trolling. Perfect. Să mâncăm. Mâncăm, băgăm noi, bineînțeles, nu că în realitate am mâncat mai puțin, dar e bine să mănânci mult, de obicei. Ne și culcăm? Dacă am avea să ne punem patul, da, ne și culcăm. Bine, hai. Cu capul în capul sobei. Să vină un sătean să ne dea foc la cap. De ce nu? It's a brand new day. Ok, hai
acum, repede, repejor, să mergem unde vrem să mergem. Și iar acest loc, cred că era în partea cealaltă. Ups, ați murit un zombie și voi? Da, ce frumos. Tăgădăm, tăgădăm. Haide, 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 haide. Ai pierdut viteza. Prost, prost, prost. Mai există posibilitatea să fie și pe acolo niște monstruleți, dar încă nu știm asta. Yay. Dar se pare că nu sunt. Hai să vedem. Dacă reușim, nu reușim. Acum am reușit. Dacă am putea să ajungem acolo, fără să cădem pe placa aceea, ar fi perfect. Oare o muri? S-or fi gândit realizatorii jocului că să nu mor dacă faci asta? Se pare că da. Distrugem jucărioara aceasta. And now it's safe. Pentru ce ne-am ostenit? Pentru niște nimicuri. Oase, nisip. Măcar fier ne-au mai dat. Trebuie să apreciem. Nisipul, vă mulțumesc foarte mult, dar... Hai, luăm și cartea. Nu citim cărți, dar... încă una. Super. Nu citim noi cărți, dar... Ce am făcut? Da, e bine. Și așa avem afară un deșert întreg de nisip. La ce ne-ar mai trebui? Oh, frumos. Frumos, foarte frumos. Ce frumos. Normal ar fi să luăm acest diamant. Dar noi nu jucăm jocul acesta normal. Așa că nu am să iau niciun diamant. Toate că dacă stau mai bine să mă gândesc, acum că văd că mai stai aici încă 3. Bine, hai, jucăm și puțin normal. La urmă mi sunt diamante și cine nu vrea diamante. Iar acum avem una bucată unealtă și multe bucăți zid. Să ieșim afară. Dacă am putea chiar să facem un pariu, să ne gândim unde o să mergem mai departe și ce o să facem mai departe, dar întrebările acestea nu și-au sensul. La fel de bine aș putea să mă mut aici, adică este spațiu. Este suficient de mult spațiu. Acum, bineînțeles, să mergem pe ideea că acest joc se poate juca online și că s-ar putea să mai treacă cineva pe aici niciodată. Vreodată, poate, dar niciodată. Și să închidem frumos toată zona. Câte am sunt? 1, 2, 3. Perfect. Nici n-am fost aici. Și am ieșit afară. Nu avem nevoie de acest templu. Și totuși am senzația că am uitat ceva. Da, corect. De la acea placă. Să sperăm că nu se va spama nimic care să ne sperie de groază. Mai săpăm puțin. Și putem să ne luăm frumos explozibilul de care vom avea nevoie. Sau, ca să nu mă înjurați, pe care îl vom folosi mai târziu. Mai lăsăm pe aici niște nisip și așa cu fările pline de nisip. Și ieșim din nou afară. Ne mai zbatem să acoperim? Ne zbatem.
Nice and clean. Now let's get the fuck out of here. Sigilăm frumos, să nu mai intrăm sau să nu mai fim tentați să intrăm. Pe drum spre bază mai distrugem câte ceva și se pare că avem destul de distrus. Ia, hai, ce mare e asta. Oare pot să... Nici nu pot să sar până acolo. Cum ar fi să ai double jump la caracter. Găseai o groapă cât mai mare și încercai să sari peste ea, că dai în ea și mureai. Dar nici problemă, că tu aveai double jump. Făceai nebunii. Te răsuceai, te întorceai. Alea. O vacă vrea să intre în casă. Ieși afară, vacă ordinară. Suntem politicoși, închidem ușa. Să ne mai facem una bucată friptură. O să găsim porc, care este foarte aproape, și o să ne facem cap de porc la grătar. Foarte bun. Păi cam acesta o să fie primul din cele 5 episoade de Minecraft de test. Să vedem dacă o să reușim să jucăm jocul acesta altfel în episoadele ce vor urma. Până acum am sărit deja o grămadă de pași, în vedere că am găsit templu de deșert și sat de NPC-uri chiar lângă locul de spawn. Avem o pădure, un munte și o grămadă de animale de jur împrejur, așa că nu o să avem probleme cu mâncarea. E cumva dificultatea dată prea grea? Nu chiar. Ups, ce am făcut? Să blocăm? Hai să blocăm. Ce naiba. Doar suntem jucători profesioniști, ne descurcăm, nu? Ei, o să ne vedem în următorul, sau mai bine zis, o să ne auzim în următorul video, care va fi când va fi. Ciao!